masca pe figură dacă ești din bătătură. Și mănuși și ochelari, extraterestru să pari, COVID-ul să se îngrozească și să nu te nimerească. Toți câinii din cartier, pe după garduri de fier, au văzut umana haită că toată botnițe poartă. Se bucură într-un lătrat că tot neamul-i răzbunat. Masca urcă în valoare. În farmacie teroare. Prețul urcă zi de zi pentru cei ce-l pot plăti. De chirurg de n-o să fie, fă-ți-o la croitorie. Vrei să impresionezi? La designeri să o creezi. La comandă, pe măsură, să te cuprindă la gură. Din materiale scumpe, măcar ochiul să-l încânte. Mare jale o să fie în această pandemie, că buzele botoxate ce se vroiau admirate, rumegă nervos sub mască, gata să pleznească. Piții fără mască fină, cum să iasă la lumină? Cum să fie ea cochetă dacă nu-i cu etichetă? Măcar una de Paris, Jean-Paul Gaultier, un vis. De n-ai mască, nu ieși, chiar de ai înnebuni. Nu ai mască, stai pe loc, zi de boc. Nici în plină relaxare de mască n-avem scăpare. În perioada următoare socială distanțare se prevede în continuare. Pentru cei ce vor să iasă ca un nebunit prin casă și iubita să o scoată, doar la muzeu o să poată. Nu-i mascată și asta oare? Asta e culturalizare. Na cultură, zi de pop, dar cu foc. Lupul în oaie s-a mascat, la stână e carantinat. Oaia latră cu folos, se gudură pentru nos și vulpea cotcodăcește oul proaspăt când clocește. Nici ciobanul nu-i ce-a fost când toate aveau un rost. Iepurașul-i deghizat într-un leu pe tron urcat. Poruncile ce le-a dat în final s-au anulat. N-au fost constituționale. Haos e între animale. Bal mascat, un mare bal, carnavalul mondial. Suntem toți dezinfectați, până în creiere spălați, nici când n-am fost mai curați. Pe măști, de fapt, am tot purtat ani în șir. Ne-am învățat, nu de cea din țesătură ce se aplică peste gură și ce zici nu mai contează, fiindcă totul egalează.
E masca ce nu vezi, de nu mai știi ce să crezi despre omul ce-ți zâmbește și amarnic te păcălește. Cu mască sau fără mască, cine poate să oprească pandemia? Bal mascat, de sub mască v-am pupat. E vremea să-i punem stop în stil bop.